n-am timp să vă spun că am toate foloase, nici măcar să le enumăr. Am să spun însă altceva, am să spun că aceste cărți semnate de Matei Călinescu și Ion Bianu, sau de Matei Călinescu, sau de Ion Bianu, sunt singurele cărți pe marginea cărora mă emoționez vorbind. Deci nu am niciun fel de problemă să vorbesc cu 4.000 de oameni, cu 10.000 de oameni, cu ambasadori, cu președinți. La Matei Călinescu și eu îmi am emoții. Am avut anul trecut, când America era țară invitată la Bookfest și când cu doamna Adriana Călinescu și cu Ion Bianu și cu fostul ambasador Hans Klein, am discutat printre altele de ediția americană a lui Zacharias Richter. Și am și acum. Și am pentru că îmi dau seama câte lucruri sunt în cartea asta și în câte feluri o putem privi. O putem privi ca pe o formidabilă achiziție de viață, de cultură, de afectivitate, de sensibilitate, pe de o parte. Pe de altă, o putem privi ca pe o excepțională încercare de deslușire a condiției exilatului, a felului în care recuperezi, dacă poți să faci, distanța de locul în care te-ai născut, de locul în care ai crezut că o să te împlinești, de locul în care ți-ai dorit la un moment dat să te apropii, să te reapropii, de locul acela pe care, din cauza unor călăi, din cauza unor bestii, ai ajuns să-l numești acolo. Deci, în cartea asta, România este acolo. Este eventual locul ăla. Nu este România. Și este dramatic, este traumatizant, e sfâșietor să trăiești așa ceva zi de zi și să ai totuși luciditatea de a șterne lucrurile astea pe hârtie la un loc cu altele. Pe urmă, pentru noi e spectaculos ca din anul ăsta al vitezei, al SMS-urilor, al iPhone-urilor, al tuturor device-urilor, ca să mă exprim corporatist, să vezi cum în urmă cu niște zeci de ani oamenii ăștia survolau distanțe și timpul prin scrisoare, dactilografiată sau scrisă de mână, prin impresii de o formidabilă actualitate, deși între scrisoare și răspuns treceau niște zile, câteodată scrisorile se intersectau, se întrepătrundeau. Astăzi e foarte normal să trimiți un SMS în Canada și să se răspundă în câteva zeci de secunde. Atunci, lucrul ăsta curta aventura deja și este o aventură, e o aventură transatlantică, e o aventură transcontinentală, o aventură care ne ia și ne bagă în miezul acestei cărți ca un roman de calitate și citind cartea asta, printre altele, înmagazinez câteva biblioteci. Pentru că Matei Călinescu și Ion Bianu fac schimb de proiecte culturale. E răsplătitor să-i vezi cum își trimit unul altuia prezentări, conferințe, articole, cum își înlesnesc unul altuia participarea la tot felul de congrese. Cât de bine circulă acest lichid al prieteniei intelectuale, al prieteniei care însă nu este o prietenie aerată undeva sus în Olimpul sentimentelor și al ideilor, ci pur și simplu e o prietenie nobilă, rezistentă. Țin minte că l-am auzit pe Ion Bianu anul trecut spunând: noi am fost ca doi geme. Și într-adevăr ai sentimentul că ai de-a face cu două fir îngemănate, cu doi oameni care chiar și atunci când nu sunt de acord cu una sau alta dintre personalitățile lumii, au grijă să-și formuleze obiecțiile într-un limbaj necasant, într-un limbaj rafinat, într-un limbaj în care reproșul câteodată poate fi luat drept compliment dacă nu ești atent. E o carte care pornește din literatură, preocupare intelectuală, bibliotecă, scrisoare și termină în politică. Termină cu niște demonstrații la care noi astăzi facem ochii mari și care ne arată cât de actuali și cât de la curent erau acești doi oameni în ceea ce față de ceea ce se întâmpla în Europa și în lume, și arată în același timp cât de puțin știam noi, cât de închistați eram, cât de încuiați eram. Doi oameni care nu se feresc să vorbească despre comunismul pietrificator al lui Ceaușescu. Asta este unul dintre cuvinte. Un alt cuvânt este genocidar. Într-adevăr, asta s-a întâmplat cu 30-40 de ani în urmă, 50 de ani în urmă. De asta oamenii ăștia nu și-au putut pune amprenta așa cum s-ar fi cuvenit aici. În fine, există un cuvânt
care iarăși ilustrează bine de tot ce s-a întâmplat cu o bună parte, nu toată, o bună parte a exilului românesc. Este cuvântul decepționist. Decepționismul care l-a surpat la un moment dat pe un intelectual de tare al lui Gelu Ionescu. Decepționismul în nume căruia mulți au ajuns să nu-și mai dorească să viseze cu România, să nu mai poată spune cuvântul ăsta fără să inice sila. Vă spun, incorect politic, nerespectuos față de ierarhii și brutal de sincer. Vor fi liste de vânzări, se vor face premier, se vor da diplome. Pentru mine cartea asta este cartea totului. Mulțumesc. Și mulțumesc, Monantă, pentru redactare.